Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Dincolo de judecată, când trecutul nu te mai definește. Episodul 3. Onestitatea care doare, momentul în care nu te mai minți. Există un moment precis în viața fiecăruia în care știi. Nu bănuiești, nu intuiești vag, știi. Știi că drumul pe care mergi nu te mai duce nicăieri. Știi că relația te consumă, știi că jobul te golește, știi că viața ta a devenit o repetiție fără sens. Și totuși rămâi, nu pentru că nu ai înțeles, ci pentru că adevărul cere o schimbare, iar schimbarea cere pierdere. Onestitatea reală nu este frumoasă, nu este iluminată, nu este spirituală, este dureroasă pentru că îți ia ultima scuză. Cât timp te minți, mai poți spune, nu e chiar atât de rău, poate se va schimba, nu acum, mai am puțin, dar când adevărul devine clar, nu mai poți pretinde că nu știi. Și aici apare una dintre cele mai grele lupte interioare, lupta dintre adevăr și frica de consecințe. Pentru că adevărul nu te obligă să pleci imediat, dar te obligă să nu te mai minți. Și asta doare mai mult decât minciuni. Mulți oameni rămân ani întregi într-un loc greșit, pentru că nu pot suporta vinovăția de a ști și a nu acționa. Așa că aleg o soluție mai suportabilă și amorțesc conștiința. Se distrag, raționalizează, se aglomerează, se justifică. Nu pentru că sunt slabi, ci pentru că adevărul le-ar cere să renunțe la o identitate veche. Onestitatea cu sine nu este despre a te judeca. Este despre a spune în tăcere, asta nu mai este cine sunt, și a rămâne suficient de prezent încât să nu mai poți ignora această propoziție. Există o perioadă între a ști și a acționa. Și este una dintre cele mai fragile etape ale vieții. Nu ai plecat încă, dar nici nu mai poți rămâne pe deplin. Ești între lumi. Aici apare riscul cel mai mare. Să te condamn pentru că nu faci nimic. Dar adevărul este altul. În această etapă faci cel mai greu lucru posibil. Îți ții ochii deschiși. Nu fugi, nu te mai minți, nu te mai anesteziezi complet. Doar rămâi cu adevărul tău. Iar asta este începutul puterii interioare. Pentru că omul care nu se mai minte nu mai poate fi manipulat la nesfârșit. Nu mai poate fi cumpărat cu iluzii. Nu mai poate fi ținut captiv din frică. Poate încă să amâne, poate încă să se teamă, dar nu mai este inconștient. Și din acel punct, întoarcerea la sine devine inevitabil.